Salut! Anul acesta v-am pregătit la Guitar Meeting și o piesă instrumentală. A fost cerută de-a lungul timpului și am zis că poate e cazul să o facem. Game of Thrones, tema principală a cântecului de acolo. Am făcut un aranjament acustic piesei, iar are două părți distincte. Prima parte care se cântă mai piano, arpegiat și așa, era a doua parte unde se intră mai în forță. Ca și acorduri, nu am acorduri complicate, sunt acorduri de bază pe care le-am folosit de-a lungul timpului la o groază de cântece. Cântăm cu capodastru în intervalul 3, iar ca acorduri, ca răsturnări de acorduri, am așa, am La minor, La major. Cu La major ăsta nu mă întâlnesc decât la intro, nu mai întâlnesc pe parcursul piesei. Mai am un Mi minor, Sol major, Re minor. Iar în partea a doua piesei am Fa major, Do major și apoi iarăși acordul care le folosesc la prima parte, Re, La și așa mai departe. Iar ca acompaniament, în prima parte cânt cu arpegiat, iar în a doua parte, când intră mai în forță piesa, cânt cu strumming. O să vă cânt arpegiatul întâi, da? Pe La minor am așa. Mi minor. Sol major. Și Re minor. Și arătăm la La minor, unde acum cânt complet. Mi minor. Sol major. Și mă întorc la La minor. Iar partea a doua cu Fa. Do major. Re minor. Și La minor. Iarăși Fa major, Sol și La minor, și iarăși Fa, Do, Re minor, La minor, Fa, Fa, Mi, La minor. Asta e acompaniamentul la prima parte, iar când intru în partea a doua în strumming, am un strumming foarte simplu. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Da, vi-l cânt și rar odată, este jos, jos, sus, jos, sus, jos, jos, sus, jos, sus. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Asta e strumming-ul pe care îl folosesc în partea a doua, unde piesa intră mai în forță. Pentru tema principală, n-are rost să vă mai cânt din nou, o să vedeți în piesă acolo. Dacă nu înțelegeți anumite chestii, din setări la YouTube, dați viteza de redare mai jos și atunci vedeți exact toate notele pe care le cânt eu acolo. Nu este complicată, cu puțină muncă sigur o să o puteți face. Spor la treabă și să ne vedem cu bine! Salut!